Astăzi o să înlocuim cilindrul ăsta de la fântână și acum o să-l dau cu ulei de in activat. Să-l protejăm un pic. Un butuc din lemn de stejar. Făcut frumos. Punem un pic de ulei. Să ne apucăm să îl dăm foarte bine să intre în lemn. Mai bine îl mai protejează. Să-i dea și o nuanță faină la lemn. Și o să și vede cum se schimbă culoarea. Dăm două straturi, lăsăm, acum dăm primul strat și lăsăm să se absoarbă foarte bine. După aia mai dăm încă unul. Între timp trebuie să îi pun manivela. Manivelatura și lăsăm să se usuce. Un lemn de stejar foarte fain. Celălalt deja de la fântână e crăpat tot, are câte 50 de ani, pe puțin. Cred că dacă și ăsta ține 50, e perfect. Ce frumos iasă culoarea în evidență. Foarte fain. Să arate bine. Bun, am pus și mânerul. Să-l pun și un șurub, numai că va trebui să-l bag prima dată la fântână. Am polizat un pic, că era un pic mai larg. Și acum o să-i dau toată. Ia uitați ce faină culoare. Am băgat și două cui aici, va trebui să le polizez. Am dat două cui, am dat prin tijă și așa, că tija e băgată cam 20 cm înăuntru. Și ca să nu se răsucească, am dat gaură prin lemn, prin tijă și am băgat un cui. Acum asta nu se mai răsucește, că aia era problema la celălalt butuc, că se răsucea tija în el, cum s-a uscat. Și aici am băgat până capătul ăsta. Mai dau o tură de ulei și îl las să se usuce bine. Și apoi îl montez pe ce faină culoare, cum l-am închis. Foarte fain. Și apoi după aia pun mânerul, pun șurub și e bun de folosire. Destul de mult ulei în lemn, dar e un lucru bun că o să-l ajute. Rezistă mai mult. Deși lemnul de stejar chiar rezistă mult. Ne luăm reper cuiul, că aici am început să dăm cu ulei. Partea asta.
să intre foarte bine în el, că după ce îl punem la fântână nu-l mai dăm, să nu aruncăm ulei în apă. La 2 straturi, cred că e de ajuns. Mai suntem cu cuiele, cu vârful de la cuie sus, bun. Să intre bine și prin crăpături. Și ultima tură. Asta stă. Nu stă. Nu va trebui să-l țin eu. Ei, gata, uite ce frumos a ieșit. Ce urma să mai băgăm pe aici prin crăpăturile astea. Și cred că am terminat cu el. Superbitate. Deci ce frumos e și culoarea. Scoate în evidență fibra, uleiul. Asta de in. Și zici că e și lăcuit așa. Parcă l-ai dat cu lac. Da. Gata. Lăsăm să se usuce. Să se tragă în lemn. Să putem să-l punem sus. Să punem un pic de vazelină. Hai să fac să unge. M-am uns acolo, dar nu ajunge unde trebuie. Dar tot vine în cace ăsta, dacă nu ar trebui să-i batem un cui aici. O să-i bat, o să fac un U. O să-l bat, să stea într-un loc. Da, mă. Bun, nu mai freacă tare. Deci ușor. Socrul l-a făcut. Și l-am dat cu un pic de ulei de in. Mai că nu se mai trebuie atât, dar lași așa, dacă faci peste pompă de aia cu senzor, i-ai dat drumul la robinet. Păi da, dar oricum, dacă mai vrei să mai scoți o găleată, ceva... Dar nu cred că mai băgă. Să-ți faci până în grăi. Dacă ne vine... Nu știu, o să văd. Da? Dacă ne vine apa de la... Dacă ați zis că vine apa de la Mănăstireni. A făcut și partea. Pe când a venit, a venit. Da, bun. M-am mutat.